Bun găsit din studioul la TV la o nouă ediție a emisiunii Fața și Reversul. Implantul dentar, beneficii și contraindicații este tema emisiunii de azi, pentru care am invitat în studio pe domnul dr. Dan Gruia, medic stomatolog și implantolog. Bine ați venit în studio, domnule dr. Gruia. Mulțumesc, bine v-am găsit. Statistic vorbind, mare parte dintre români au probleme când vine vorba de igiena orală. 63% dintre ei nu se cam spală pe dinți și doar 17% intră într-un cabinet stomatologic în scop preventiv. Din experiența dumneavoastră, care sunt implicațiile acestei stări de fapt? Da, din păcate starea de sănătate generală și indicatorii de sănătate generală în România sunt mai coborâți, avem indicii de sănătate de afecțiuni dentare, de fapt cu 3-4 ori mai mari decât în țările vestice și în Occident. Asta se observă și implicațiile sunt că avem mult de informat, de educat, de recuperat aceste decalaje și foarte mult de tratat. Sunt optimist că vom depăși aceste decalaje și prin emisiuni de acest gen și cu multă muncă în cabinete, în clinici și în general. Este o statistică care nu arată prea bine în România. De ce credeți că s-a ajuns aici, domnule doctor? Cel mai probabil datorită sistemului pre-revoluționar, probabil educația medicală precară și un sistem nefuncțional, atât medical cât și general, cel mai probabil. Cred că și lipsa cabinetelor stomatologice susținute de stat ar putea să fie un motiv. Da, e un sistem funcțional pe alocuri și în unele țări vestice, în care există asigurări de sănătate și sisteme și cabinete susținute de către sistemul de stat, într-un fel sau altul, fie aparținând sistemului de stat, fie prin asigurări de stat, încă nu există un sistem ideal. Sistemul american este în mare majoritate privat, așa cum este și în România. În Europa de vest sunt unele sisteme, cel mai cunoscut NHS-ul britanic, care funcționează cu plusuri și cu multe minusuri. Probabil că sistemul de calea de mijloc este cea mai bună și cel mai bun sistem. Susțin asta pentru că mare parte dintre cei care ar avea nevoie de astfel de tratamente poate că n-au bani sau sigur n-au bani să meargă la medicul stomatolog privat. Da. Cu siguranță ar ajuta o gestionare mai bună a bugetului de sănătate, astfel încât alocarea pentru asigurări și pentru intervenții de prevenție în cabinetele private să fie mai mare și pentru a ajuta cu un sistem de asigurare de stat persoanele cu venituri mai mici și prevenția dentară, că e mult mai important decât să tratăm și e mult mai funcțional așa. Astăzi când vorbim, statul asigură banii cabinetelor private? Mă refer la Casa de Sănătate. Sunt niște sume foarte mici care se asigură de la 2.000 până la 5.000 de ron per medic, ceea ce înseamnă câteva obturații la sute de pacienți pe lună. Domnule doctor, înainte de a trece mai departe, să vă rog să vă prezentați puțin pentru cei care vă cunosc mai puțin. Știu că aveți o mare experiență în domeniu, că studiați chiar în străinătate. Vă rog. Da. Sunt dr. Dan Gabriel Gruia, medic stomatolog și implantolog. Sunt antreprenor, proprietar a două clinici stomatologice în Câmpina și în București. Sunt tată, sunt idealist, îmi doresc să fim printre cei mai buni în ceea ce facem.
În privința educației, da, m-am educat începând cu Universitatea de Medicină și Farmacie din Cluj-Napoca, unde am obținut licența de medic stomatolog. Ulterior am dobândit o competență în implantologie orală la Universitatea de Medicină și Farmacie din București, un master în Business Administration la SEB București și în prezent, da, sunt implicat într-un program de implantologie avansată la New York University, în Statele Unite. Cum e acolo? E foarte interesant, este o provocare profesională, sunt multe de învățat și la fel de multe de confirmat. Faptul că, da, medical suntem la un nivel, din punct de vedere al competențelor și al tehnologiilor, destul de avansat și comparabil cu țările vestice. Mai avem, bineînțeles, de lucrat la sistemul general, la starea de sănătate generală a populației și la a crește și a recupera decalajele care s-au acumulat în timp. Spuneți că, tehnic vorbind sau tehnologic, suntem aproape de americani, da, cu stomatologie? Da, foarte aproape. Cred că se știe, competențele medicilor români sunt avansate și sunt comparabile cu cele vestice. Sunt foarte apreciați toți medicii care pleacă din sistemul românesc în Occident. Asta e cunoscut. Stomatologic la fel și asta am putut să văd și să mi se reconfirme în New York. Tehnologic suntem foarte avansați și sistemul privat ajută foarte mult, piața liberă și un fel de concurență directă ajută în acest sens și inspirându-ne din vest am dotat și am tehnologizat digital, urmează artificial intelligence în curând și suntem la nivelul acela. Da, se pare că singurul nivel de îmbunătățit acum e în privința stării de sănătate generală, dentară a populației, implicit generală și a indiciilor de afecțiuni stomatologice ale populației. Inteligența artificială ar putea înlocui medicul stomatolog în viitorii 10-20 ani? Probabil că în 10-20 nu, dar probabil că se creează niște premise în acest sens. Viitorul, enunțam acum vreo 10 ani din New York că este digital, este digital acum deja și este un prezent. Probabil că următorii 10 ani sunt ai inteligenței artificiale. Nu vă sperie chestia asta? Nu, nu prea. Sunt optimist că găsim soluții astfel încât să ne ajute inteligența artificială să evoluăm. V-ați terminat studiile în Statele Unite? În România mi-am terminat studiile. În Statele Unite refer la cursul sunt pe care îl faceți în certificare. Mai am două module și în Statele Unite și în Dubai, în Emiratele Arabe Unite. Să intrăm în subiect și să vorbim de lucruri mult mai aplicate și mai serioase. Evident, lipsa igienei orale, domnule doctor, duce la afecțiuni ce pot ajunge până la pierderea dinților. Care sunt soluțiile în această situație? De la sistemele clasice de punți pe dinții restanți, situația pierderii dinților restanți, clasicele soluții cu proteze mobilizabile sau mobile și mai nou și modern soluțiile cu implanturi dentare, cu lucrări fixe pe implanturi dentare. Este metoda mai modernă și eficientă de a înlocui dinții lipsă. Când se recomandă un implant dentar, domnule doctor? Așa cum începusem să spun mai devreme, atunci când lipsesc dinți, unul sau mai mulți dinți și se face o restaurare a lor prin coroane pe implanturi dentare de la 1 și până la lucrări totale pe implanturi. Mulți dintre pacienții sunt oarecum speriați când au de implant dentar, de operația în sine. Au motive să fie îngrijorați de
Din punctul meu de vedere, după 20 de ani de experiență în stomatologie, 15 ani, de 15 ani practicăm implantologia și este deja o rutină. E mai degrabă un mit, legendă decât realitate, această îngrijorare în privința intervenției de implantologie, a operației de inserare a implantului dentar. Durează vreo 10 minute să se inseră un implant dentar, 15 minute, până la operațiile mai complexe pe mai mulți dinți, pe întreaga arcadă, dar totul se face sub anestezie, totul se face predictibil, este o intervenție tehnică predictibilă, o rutină. Nu văd motive de îngrijorare atâta timp cât intervenim conform protocolelor și atâta timp cât există și complianța pacientului în ce privește medicația, întreținerea și toate cele preoperatorii. Zâmbesc pentru că am impresia că vreți să-i liniștiți pe pacienți. E chiar așa cum spuneți? E floare la ureche? După 15 ani de chirurgie poate să sune. Da, mie... Poate să-mi pară așa. Nu ne pierdem concentrarea intraoperatorie, dar da, este deja predictibil după multe mii de implanturi inserate și v-am spus, un implant dentar se inseră în 10-15 minute și pleacă pacienți cărora nu le vine să creadă că e atât de rapid, totuși a fost atât de rapid, până la intervențiile mari care pot să dureze mai mult, dar o operație între 10 minute și 2 ore poate să dureze totul, ceea ce la fel pentru o arcadă dentară completă nu e un timp mare pentru o operație de genul ăsta. Ideal ar fi să ne ajungem în situația respectivă, dar asta e legea firii. Da, ideal. Dar odată ajuns în situație, e un timp scurt pentru decontarea tuturor problemelor și neglijențelor care s-au întâmplat în timp. Deci nu cred că e foarte mult și durează prea mult intervenția. Noi ne trecem mai departe totuși. Prevenția, subliniați și noastră mai devreme, sunt foarte prost la prevenție. Cred că mulți dintre noi n-am ajunge în situația să ne pierdem dinții dacă am ști ce să facem în timp. Da. Prevenția este cel mai important lucru și asta le spun tuturor pacienților și ei știu. Cel mai important lucru care pot să-l comunic este că trebuie să întreținem dinții. Prevenția e mai ușor decât a trata, se știe. În rest, operez zilnic și împreună cu echipa de chirurgie, cu asta ne muncim, dar prevenția e cel mai important lucru și pentru asta se face, dacă e prea târziu, programare preoperatorie la igienizare, instrucțiuni de igienizare și întreținere. Instrucțiuni de întreținere dăm pacienților imediat după operație și evident cu fișa cu instrucțiuni de întreținere și cu nevoia de controle la 6 luni, astfel încât pacienții să deprindă într-un final dacă s-a pierdut un set de dinți temporari, un set de dinți definitiv, la al treilea set de rând și serie de dinți să îi păstrăm. Acolo e cheia. În documentarea acestei emisiuni am aflat că aveți și pacienții foarte tineri. Da. În general, vârsta limită sau de la care se începe tratarea dinților sau pacienții dumneavoastră, de la ce vârstă încep să apară la cabinet? Pentru stomatologie generală, de la vârstă foarte mică și până la vârstă foarte avansată. De la erupția primilor dinți pot să apară părinți și copii în clinică cu probleme de stomatologie generală. După aceea, pentru chestiuni de implantologie și chirurgie, se operează după 20-25 de ani, până la vârste foarte avansate, orice pacient cu stare de sănătate generală bună. Am inserat implanturi pacienților de 87 de ani, cred că era cel mai în vârstă pacient operat. Am auzit săptămâna trecută la New York că pacienți operă la 95 de ani și cred că recordul general este aproape de 100.
ca și limita de vârstă, deci nu există limite, cum spune un aforism. Nu prea există limite. Aveți și pacienți care vin în fiecare an la controla dumneavoastră fără să trebuia să interveniți asupra dantoi, adică vin pur și simplu să prevină da. Problemele. Și e foarte important să fac asta. Sunt pacienți și sunt tot mai mulți, din fericire, care încep să conștientizeze importanța întreținerii dinților și prevenția dentară în detrimentul pierderii lor, neglijenței și pierderii lor. Tot mai mulți pacienți și foarte mult ne muncim la a conștientiza asupra prevenției. Prin igienizare corectă, instrucțiuni de igienizare corectă a pacienților, să deprindă tehnicile de igienizare și prin a-i motiva și informa și notifica să ajungă la controlele de 6 luni pentru a observa orice afecțiune înainte să fie complicată. Deci controle și igienizările de 6 luni foarte importante și instrucțiunile de igienizare orală acasă și tehnici de igienizare curățarea dinților foarte importante, cel mai important lucru de știut. Sigur că dumneavoastră faceți asta pentru pacienții pe care îi aveți în portofoliu, dar restul pacienților cine îi anunță, cine îi... Exact. Probabil că prin campanii susținute de informare în masă, prin... N-am văzut așa ceva la misiuni în sensul ăsta și cam ce facem aici ajută. Ar trebui să facă Ministerul Sănătății, probabil. Ar fi o soluție. Ar fi o soluție. Altfel, da, sunt tot mai multe inițiative de emisiuni și de prezentare în media a mijloacelor de prevenție. Să trecem mai departe. Care sunt cele mai performante implanturi în momentul de față, domnule doctor? În ceea ce privește practica noastră curentă și ce spun tratatele, evident, pornind la faptul că cel mai bun implant este dintele natural, odată pierdut, inclusiv restaurat. Facem tot posibilul să restaurăm și să tratăm orice dinte. Odată ce se pierde, se face intervenția de inserare rădăcinii artificiale, adică a implantului de titan, în majoritatea cazurilor. Tratate cu diverse... cu zirconiu, cu ceramică și cu alte substanțe, dar implantul este din titan și... Cel mai performant este cel de titan, înțelegeți? Cel mai performant este și cel mai folosit este cel de titan. Probabil și cel mai scump. Da, iar acolo e o diferențiere între ele în ce privește brandurile. Sunt branduri de implanturi, sute de variante, la fel ca și în cazul restului de produse. Sunt multe opțiuni, dar un implant funcțional este corect inserat, este viabil. Discuția o să vorbim și despre aceste etape în ceea ce urmează. Da. Domnule doctor, în ce constă consultul ăsta al preimplantului? Explicați-le oamenilor ce veți face în momentul în care cineva vine la dumneavoastră? Da, e relativ simplu. Se programează un consult preliminar în care se investigează starea generală a danturii cu o radiografie panoramică, se investigează starea de sănătate generală printr-o anamneză și se face un plan preliminar în funcție de situația de la primul consult.
După care se fac trimiterile pentru investigațiile secundare, extraclinice, se face o computer tomografie, un 3D dentar avem nevoie, o computer tomografie 3D locală maxilară, să vedem dinții, oasele în care sunt inserate și volumul osos, și se fac niște analize de sânge, să ne asigurăm că starea de sănătate este bună. Urmează al doilea consult și interpretarea datelor și planul de tratament final, în care se programează pentru intervenția de inserare a implanturilor. Deci un protocol relativ simplu. Ați subliniat mai devreme, starea de sănătate trebuie să fie bună și foarte bună. Oameni cu diabet, de exemplu, pot... Da, dacă este compensat și este în anumite limite, da, se poate face, și am observat că în general pacienții cu diabet l-au tratat, monitorizat și da, putem insera implanturi și pacienților cu diabet tratat, compensat medical. Au fost situații în care ați fost nevoiți să refuzați un anumit pacient pentru că starea lui de sănătate nu era... conformitate cu se întâmplă foarte rar, în 1% din cazuri probabil, și în această situație se trimite spre un centru de chirurgie maxilofacială spre a fi văzut și tratat de specialitate de către medicii chirurgi oromaxilofaciali. Există așa ceva în România, probabil. Da, da, tot la nivel particular, mă gândesc. Și la nivel particular și în spitale de stat. Care sunt etapele chirurgicale și cum decurge o intervenție de implant dentar, domnule doctor? Relativ simplu, pentru un singur implant dentar, până la mai multe implanturi. O operație, cum am spus, poate să dureze între 10 minute pentru un implant, până la 2 ore pentru o arcadă întreagă, o oră și ceva, 2 ore. Se evaluează preliminar și se investigează totul, după care se intervine predictibil. În momentul operației se face anestezia, când e totul anesteziat, durează un minut, două, se instalează anestezia, se poate trece la intervenție, incizie în gingie, se expune osul, cu niște freze speciale se fac lăcașurile în os și se înfiletează... Când aud cuvântul freză la dentist, fug. Da, e sub anestezie. E sub anestezie. Deci nu se simte nimic, durere, se simte că se lucrează acolo și atâta tot, fără nicio durere. Sunt niște freze speciale care se fac lăcașurile în os, se inseră, infiletează implantul, noua rădăcină la locul ei, se suturează, iar la 2 până la 6 luni se poate face corona pe implant. Cam acestea sunt etapele. Trece un timp, 6 luni, nu? Da. Este nevoie de 6 luni pentru vindecarea? Uneori, în cazul unei reconstrucții osoase masive, e nevoie de 6 luni. Pe un os vindecat și suficient 2 luni. Și asta, da, funcție de meticulozitate, funcție de complianța pacientului și stadiul în care vine. Cu cât mai devreme și cu cât există mai mult os și mai devreme după orice pierdere, e mai simplu decât a trata os maxilar atrofiat și la mult timp după extracție și care are nevoie de reconstrucție osoasă. Și dacă, din păcate, zona de intervenție este în față, unde se vede când vorbește omul, ce face timp de 6 luni fără... Se face lucrare provizorie. În cazul se face lucrare provizorie pe implanturi, în cazul în care lipsesc dinții frontali, evident că presupune niște riscuri a expune un implant forțelor din cavitatea orală pentru un timp, dar se face acest compromis în cazul dinților frontali și, da, cu mare succes. Ratele de succes în implantologie pe un os vindecat și în două etape operația durează, sunt de 98%, scad ratele de succes cu vreo 10% dacă forțăm și facem și o provizorie pe implanturi, în cazul în care reușim să obținem o stabilitate. În majoritatea cazurilor putem să facem provizorie pe implanturi, pe dinții frontali în general, cu rate de succes bune. Cum se îngrijesc implanturile dentare post-operator și pe termen lung, domnule doctor?
Foarte, foarte important aici și ăsta e cel mai important lucru care pot să îl spun și fac. Comunicăm tuturor pacienților instrucțiunile de întreținere a implanturilor, verbal și scris. Se întrețin prin 1. Igienizarea acasă corespunzător, periaj și duș bucal, 2. Se menajează dinții, nu se consumă alimente dure care să-i forțeze și care să-i piardă. Pe implanturi și pe dinți, la fel. Și în al treilea rând... Paranteză, ce înseamnă alimente dure? Să nu spargă o nucă în dinți sau ce exact, să nu facă? Exact, fără ciocolata din frigider, rece și dură, deci alimente normale ca și consistență, fără covrigi uscați și alte lucruri dure, dacă cum ziceați, alimente normale. Cam asta ar fi consistența și asta ar fi de indicat pentru întreținerea dinților sau orice alte obturații care îi fac și mai sensibili la fracturi. Deci menajare, nu supra-solicităm și în al treilea rând controle și higienizări profesionale, controlele la timp, igienizare și instrucțiuni de igienizare orală acasă. E cheia succesului, de fapt, dar reiterăm la fiecare 6 luni și în cabinet despre stadiul de igienizare și metode de îmbunătățire a igienizării. Cu alte cuvinte, după un implant, 2, 3, nu vom mai fi niciodată așa cum am fost altă dată, cu dinții noștri, să spargem nuci, între glimele. Da, sau alune. Și e bine că e așa, pentru că probabil așa s-a ajuns la implant, cu nuci și cu alimente dure și cu o igienizare mai puțin corespunzătoare. Avem mai multe informații despre cum să întreținem dinții modern și putem să facem asta. Și foarte clar că, așa cum afirmați mai devreme, trebuie din când în când mers la medic să vadă... La 6 luni controlele la stomatolog. Da. Să știi că fumatul este un factor de risc în bolile dentare. Fumul de țigară afectează implanturile, domnule doctor? Da, asta, cum spune orice medic, de la stomatolog până la pneumolog, fumatul dăunează sănătății orale și generale. E o nicotină acolo care e vasoconstrictor și reduce afluxul sanguin pentru gingii, pentru țesuturi, asta înseamnă un aport scăzut și un potențial de vindecare scăzut. Evident că nu în mod determinant și dramatic, se poate reduce în mod considerabil fumatul pentru cei care au nevoie de implanturi dentare și poate să funcționeze, dar... Poate sau trebuie? Se poate. E obligatoriu. Recomandarea este că maxim 5 țigări pe zi, dacă nu mă înșel, dar ideal este să nu consumăm, pentru că sunt niște... argumente de ordin funcțional acolo cu vasele sanguine și cu impactul nicotinei pe afluxul sanguin. Fumătorii care au probleme cu dinții zic că dacă nu mă lasă să mai fumez, să mai beau o cafea, să fumez o țigară, mă duc mai încolo. Păcate, da, devine o opțiune de viață. Da. De curând am auzit că există o procedură revoluționară, obținerea dinților fixi în doar doar 8 ore. Este posibil așa ceva? Da, este posibil, este eficient, este modern. Putem să ajungem acolo prin îndepărtarea dinților afectați, inserarea unor implanturi și o scanare pentru o amprentă digitală, pentru aplicarea unei lucrări provizorii fixe pe implanturi în aceeași seară. Da, astfel încât să terminăm ziua cu dinții fixi. Este o intervenție mai nouă și da, e spectaculoasă. Este, pot să spun, un vis al meu devenit realitate. Putem să facem asta. Reabilităm pacienții care nu au dinți deloc sau au câțiva dinți afectați și terminali
printr-o operație extinsă de îndepărtare, curetaj, curățat totul, inserat implanturi, amprentate, scanate și o provizorie la 8 ore. Astfel încât, da, să ne refacem zâmbetul și să putem să mâncăm mult mai bine după 8 ore, o intervenție de genul ăsta, care reabilitează o arcadă afectată în multe decenii. Foarte interesant. Care sunt avantajele acestui tip de intervenție, domnule doctor? Avantajul timp, sigur că da, este scurt. Avantajul confort, se realizează sub anestezie, se realizează digital și predictibil. Și dacă reface funcțional și estetic o arcadă într-un mod atât de spectaculos și putem să ne reluăm funcțiile sociale de îndată în aceeași zi după 8 ore. Există și contraindicații? Contraindicațiile sunt în general cele ale implanturilor și, cum discutasem, nu sunt foarte multe, totul se compensează, totul se poate echilibra medical, pornind de la problemele cardiovasculare și tensiunea care se poate regla. Cele de glicemie și diabet, din nou, dacă este mărit, dar se pot regla. Contraindicație, o alta absolută ar fi tratamentul cu bifosfonați în osteoporoză. Aici nu se poate intervine decât după ce se termină acest tratament la 6 luni. Explicați-ne, o scurtă paranteză, explicați-ne de ce trebuie procedat în felul ăsta. Pentru că există niște efecte secundare ale tratamentului cu bifosfonați la cei care își tratează osteoporoza. Acestea pot aduce efecte secundare și maxilare. Când se intervine chirurgical, pot să provoace niște necroze de os maxilar și afectează potențialul de vindecare a osului, motiv pentru care nu se pot face chirurgii sau, cu atât mai mult, inserare de implanturi dentare pe acest tip de tratament. Alte indicații absolute nu, relative infecții acute cronice care se tratează sau se monitorizează foarte îndeaproape și cu atenție. Ce se întâmplă dacă un implant este respins de organismul pacientului? Pentru că înțeleg că sunt multe cazuri. Se întâmplă destul de rar. Ratele de succes în implantologie sunt de 98% la nivel internațional, conform ultimelor studii, și a tot avansat și acest domeniu. Suntem la rate de succes de 98%, în caz de insucces 2%, se îndepărtează implantul respectiv, nu doare. În general, implanturile care nu se integrează nu dor, doar că treptat osul nu se formează în jurul lor, se mobilizează, se pierd, se îndepărtează, se curăță, se curetează locul, se suturează. Și ce urmează? După vindecare de mai degrabă 4 sau 6 luni, se reintervine pe un os din nou vindecat cu aceleași rate de succes de 98%. Și da, dacă am întâlnit situații în care prima dată nu s-a integrat implantul, pentru a doua oară și a doua intervenție a fost un succes și astfel ajungem la rate. Ați întâlnit și ocazii când a doua oară s-a întâmplat același lucru, a fost respins implantul? Nu. Nu. Nu am întâlnit acest tip de paradoxuri, cu toate că medicina, da, nu este exactă. Se poate întâmpla. E foarte complex organismul uman, dar, cum am zis, ratele de succes sunt foarte mari, sunt documentate științific și practic. Ați explicat mai devreme, dar am să vă rog să detaliați puțin. Există o limită de vârstă până la care se pot face aceste implanturi, domnule doctor? Nu există o limită de vârstă.
Pe, spuneați pe mai devreme scurt, că și cineva de 90 de ani a făcut implant. Exact. Sunt pacienții operați de noi la 87 de ani, sunt pacienții, discutasem cu un profesor din New York care a operat pacienți de 95 de ani și din câte știu, recordul de vârstă e spre 100 de ani pentru o operație de implanturi dentare. Starea generală să fie bună și se pot face la orice vârstă. Cât timp se garantează o astfel de lucrare cu implanturi dentare, domnule doctor? Sau garantează, da, este exact. E forțat? E mai impropriu în medicină și în chirurgie cu atât mai mult. Nu prea există garanții pentru o operație, dar există niște rate de succes și ratele de succes sunt cele despre care am vorbit. Atâta timp cât sunt întreținute corect implanturile și este operat corect. Adică există o garanție a producătorului că da, ne garantează implantul dentar pe viață și putem să spunem că e garantat pe viață, dar nu e tocmai atât. Intervenția trebuie să fie realizată corespunzător și la standardele medicale toată operația și chirurgia și odată ce pacientul a deprins și menține corespunzător implanturile dentare, da, putem să spunem că este un fel de garanție pe viață, dar termenul pe chirurgie nu este tocmai cel mai potrivit. Sunt mulți factori implicați, de la implantul dentar, care da, poate să fie garantat pe viață, la intervenția chirurgicală și la biologia integrării implantului și apoi întreținerea lui, care trebuie să fie foarte meticuloasă și e un cumul de factori acolo, producător de implanturi, echipă chirurgicală, pacient, care trebuie să lucreze împreună pentru un succes pe viață și da, poate să funcționeze pe viață implantul dentar. Apropo de chestia asta, ați subliniat mai devreme că mergeți la studii în America. La ce să ne așteptăm în următoria din punctul ăsta de vedere? Soluții noi? Ne digitalizăm tot mai mult. Putem să facem totul mai scurt și predictibil, așa cum facem acum, fără erori. Scanăm marca, proiectăm implanturi, le inserăm ca atare și le scanăm astfel încât să avem dinții proiectați și frezați, printați 3D de către un calculator și mașini de frezare controlate de calculatoare. Deci ăsta este prezentul și viitorul este digital. Iar în viitor, probabil, implicațiile AI, inteligența artificială, tot mai mult, dar treptat se întâmplă asta. O să vedem pentru următoarea decadă, da, o să ne 10, impacteze. 20, 30 de ani. Da. Tema asta de a merge la doctorul dentist mai este valabilă în zilele noastre? Mai avem de ce să ne fie frică când ne așezăm pe scaun? Aș zice că nu. Odată ce ne acomodăm și învingem niște mituri și legende, ar trebui, mai ales cu abordările moderne, cu tehnologiile moderne, cu filosofia de practică modernă, nu ar trebui, mai ales că aceste controle regulate, cu cât se întâmplă mai conștiincios, previn probleme generale și nu intrăm în cercul vicios a durerilor și a stresului. Deci, din timp, prevenție, a urmări și a trata lucruri simple, asta face lucrurile simple pe viitor. În țările civilizate la fel funcționează un sistem în care prevenția e cheia și pacienții merg la 6 luni la stomatolog pentru controle. Acolo probabil că o să ajungem. Mi-amintesc când eram mai tânăr, fac o paranteză, mergeam la stomatolog și de drumul la freza aceea, sunetul ăla, da, terifiant, așa, într-un fel, iar anestezia nu era pe deplin, nu-și facea pe deplin efectul și simțeam tot ce se întâmplă. Da, au trecut acele timpuri.
Anesteziem cu 99% rate de succes. Se mai poate întâmpla câte un disconfort pe alocuri, dar în cazuri extrem de puține, pentru că medicina nu este o știință exactă, dar 99% din cazuri se întâmplă fără durere, se completează cu anestezic la nevoie, nu mai există protocoalele respective, nu mai există nici anestezicele respective, nici siringile respective, sunt acea traumatice foarte subțiri de 0,2 mm, anestezice performante, tehnici și tehnologii moderne au trecut acele timpuri și da, avansăm spre intervenții complet nedureroase. Foarte mulți pacienți care au nevoie de intervenții la stomatolog și inclusiv de implanturi sunt speriați de costuri, domnule doctor. Toată lumea zice, dacă ajung acolo trebuie să mă împrumut la ce are. Da. Stomatologia este una dintre ramurile și medicina este în general mai costisitoare. Depinde la cine raportăm. Sănătatea este importantă și este cel mai de preț. Implică foarte multe competențe, cunoștințe, tehnologii, expertiză și specializări. În acest sens, e de găsit cel mai bun raport calitate-preț și de evaluat spre ce ne investim economiile, probabil în detrimentul unor mașini electrocasnice și alte lucruri, dar e o opțiune personală. Nu este foarte costisitor, dar evident că nu este economic. E o chestiune de opțiuni, poate să fie, și o chestiune de prevenție. Eu cred că acolo este cheia și e mult mai puțin costisitor să facem prevenție decât să tratăm lucruri complicate. Și da, în ce privește costurile, e încă mult mai puțin costisitor decât în vest, de 2 până la 4 ori, chiar dacă serviciile și tehnologiile sunt aceleași. Doctor, mulți preferă să-și iau un iPhone de 5.000 de lei, 6.000, 7.000, da. Și cu dinții mai... Haine, mașini și așa mai departe, da. Aici cred că e de lucrat și la abordare și la prioritățile de viață, da. Ne spuneți într-un fel sau altul că cine vrea să fie în regulă din punct de vedere al danturii, trebuie să-și plătească. Și asta. Și asta și, da, împreună să găsim cel mai bun raport calitate-costuri. Suntem pe finalul emisiunii și v-aș ruga să le transmiteți tinerilor, în primul rând, ce ar trebui să facă să nu ajungă în situația să aibă un implant sau să cheltuie atâți bani. Da, pentru... da. Asta le spun tuturor pacienților. Igiena orală este cheia de întreținere a dinților și apoi a implanturilor dentare. Deci, unul se igienizează foarte bine dinții prin periaj corect, folosirea dușului bucal, doi se menajează fără alimente dure și lucruri peste alimente peste normal ca și consistență și 3 controle și igienizări periodice la stomatolog și în cabinete plus instrucțiuni de igienizare orală din partea personalului medical sunt lucruri care trebuie deprinse pentru o igienizare orală corectă și întreținerea dinților să prevenim mai degrabă decât să tratăm. Mulțumesc pentru prezența în studioul Dana TV și mult succes în continuare în tot ceea ce faceți, domnule. Mulțumesc, domnule. Mulțumesc, cu bine. Iar privitorilor noștri le dau întâlnire săptămâna viitoare, luni la ora 21 în direct și le mulțumesc pentru atenție.